Și bine v-am găsit la un nou episod. De data asta jucăm ceva puțin mai special. Păi, haideți să vă arăt despre ce este vorba. Serverul este ca de obicei mcx.minecraft.romania.ro. Pentru asta mi-ar fi trebuit o textură puțin mai schimbată, dar din păcate nu am reușit să fac rost de ea. De ce are așa lag? Stați puțin. Sper să meargă mai bine acum. Bun. Deci vă spun despre ce este vorba când intrăm. Bun. Acesta este un joc numit Lucy Island. Găsești în cufere niște blocuri pe care tu trebuie să le spargi, să le pui și să le spargi și din ele o să iasă diferite chestii. Poate și armură de diamond sau nu armură întreagă. Depinde, pantalon, ceva. Dar poate și lucruri rele, cum ar fi lavă. Sau un creeper. Asta este deja a doua oară când încerc să filmez acest episod, sper să-mi iasă. De ce durează atât? Hai să vedem ce este pe aici. Aoleu. Păi, vreau să zic că revenim când începe. Oh, deja că picam chiar eram cel mai noob. Bun. Oh, încă un cufăr. Bun, haideți să ne punem armura. Am pus deja pantaloni, nu avem. Ar trebui să vorbesc mai tare. Bun. Oh, mai ies încă doi. O să sparg aici chesturile. Cel puțin până pic o sabie.
Nu ar fi stricat dacă ar fi fost două. Bun. Așa. Începem să ne facem ceva. Iar lilieci. Păi ajung, o să moară imediat. Pentru că a ieșit un cufăr. Bun, gata. Oh, nu. De fapt și o să moare. LOL! Mă enervează! Da, mă enervez, ai auzit bine. Acum trebuie să mănânc mar ca să regenerez viața. Știu, am și măr de aur, dar... Arc, deci dacă primești săgeți este cea mai bună zi a mea. Nu, o să murim. N-am murit. Asta a fost super awesome. Sper să merite niște like-uri. Nu puteam să cred că nu o să murim. E normal că o trebui să iasă plin de apă pe aici. Că altfel n-ar fi fost bine. Și acum avem și o grămadă de bulgări. O să dureze ceva. Sper să strâng niște like-uri pentru treaba asta. Chiar a fost genială. Sunt mort. Păi, din păcate cam atât a fost cu acest episod. Și noi ne revedem. Stați puțin să vedem. What? Sunt invizibil. Bun, păi cam atât a fost cu acest episod. Iar noi ne revedem data viitoare. La revedere!